Bună, bine ați revenit la Ariana Garjuna. Ne-am oprit în punctul ăsta când discutam despre cum cauzele creează rezultatele lor și am ajuns la o parte pe nume denumită cum mai exact o cauză declanșează un rezultat. Și apoi vom discuta dacă o cauză poate exista prin ea însăși. Și asta fac parte dintr-o idee, dintr-o discuție despre posibilitatea cum că cauzele și rezultatele lor nu sunt una și același lucru, ci sunt separate. Ceea ce credem în mod obișnuit este cauza și rezultatul aceea sau sunt separate? Ce credem în mod obișnuit? Da, că sunt separate. Adică dacă cauza era rezultatul, atunci normal trebuie să mai fiu aici, pentru că deja am pregătit clasa și numai aia ar fi fost clasa mea. Deci acum vom discuta posibilitatea cum că cauzele și rezultatele sunt entități discrete, diferite. Pot fi ele separate și asta e puțin tricky, pentru că asta discutăm noi în mod obișnuit. Sunt locuri din cartea asta unde Cioni Lama, după părerea mea, se agită puțin să ajungă la un sens logic din cuprinsul ăsta, din tot fluxul acestei cărți. Are un fel de mișcări foarte interesante, precum un jucător de basket. Zice, felul cum văd eu e că poți să pui un context, un cuprins, intitulat Cele 7 motive, deoarece care afirmă că cauzele și rezultatele nu pot fi separate și va indica 7 probleme ale ideii că cauzele și rezultatele pot fi separate. Personal, îmi amintesc când am ajuns la secțiunea asta, se simțea ca și când se repetă. Am simțit ca și cum ideile expuse au mai fost expuse în trecut. Am verificat și verificat de multe ori, și ce am discutat în trecut a fost mai mult în contextul de convergență a cauzelor și a condițiilor. Când cauze și condiții vin la un loc, care e legătura lor cu rezultatul? Și acum ia cauzele din această adunare și le scoate din contextul adunărilor la un loc și ia cauza izolată și rezultatul ei. Cauza independentă de toată convergența lor. Dar vei auzi aceleași argumente și vei fi confuz că vei crede că se repete. Deci 7 posibilități diferite. Și e și o greșeală majoră în textele tibetane, care mi-a luat mult să-mi dau seama. O să o discutăm și pe aia. Deci, iată cele 7, o să vi le zic rapid. Posibilitatea numărul 1. Rezultatul e declanșat de o cauză care deja a încetat, dar cumva e încă prezentă. Rezultatul e declanșat în tibetan și în sanscrită îi zic în interiorul cauzei. Adică cauza se poate uita puțin înainte și vedea rezultatul cum vine. Anticipare îi zic eu. Deci rezultatul este în interiorul cauzei. Deci cauza se uită așa și poate vedea rezultatul cum vine. Asta e o altă posibilitate. În cazul ăsta, cauza și rezultatul ar fi separate? Sunt discuții în tema asta. A treia posibilitate, că rezultatul e declanșat, să discutăm dacă rezultatul e declanșat de contact cu cauza sau nu. Poate fi contact între cauză și rezultat? Și asta e o întrebare dificilă, pentru că când rezultatul iese, contactul, cauza nu mai e. Deci cum pot avea ele contact? Dacă nu au contact, atunci cum de acea cauză nu ar putea cauza o pizza, aceeași cauză, dacă nu există contact? E doar un exemplu ăsta. Numărul 4. Este oare cauza
e lipsită de rezultat în momentul cauzei? Este cumva rezultatul prezent în momentul cauzei, ca potențial? A cincea posibilitate. Și aici era greșeala în textele din tibetan. Oare faptul că rezultatul este declanșat există o cauză inerentă și un rezultat inerent în interiorul lui? Și posibilitatea numărul 6 este când rezultatul e declanșat de o cauză, este cauza la fel ca rezultatul sau e separată? Am zis deja că sunt separate, deci să o ia în direcția. Numărul 7 este rezultatul declanșat de o cauză. Are rezultatul propria lui natură sau nu? Care e statutul acestui rezultat? Deci hai să le luăm una câte una și să vedem. Să le zic pe toate 7 la rând, poate e prea mult. Deci hai să luăm cu posibilitatea numărul 1. Opțiunea numărul 1 din 7. Mini-examinări, mini-investigări. Repet. Este posibil ca un rezultat să fie declanșat de o cauză care trebuie întâi să se oprească și apoi ca rezultatul să apară? Ok. Cam așa credem noi că funcționează în normal lucrurile. Adică sămânța se oprește și apoi pornește copacul, nu? Deci el va examina dacă este posibil ca rezultatul declanșat de o cauză și cauza aia s-a stopat tehnic și apoi a apărut rezultatul. Și aici, dacă citești în tibetană, Nagarjuna folosește cuvântul nupa pentru stopat, pentru ca cauza să fie stopată. Și nupa înseamnă soarele să apună sau dharma să dispară din lume. Ăsta e verbul folosit. Deci el a folosit verbul ăsta pentru ca... Oare cauza dispare în spatele orizontului înainte ca soarele să răsară? Deci cum e posibil așa ceva? Deci cum poate cauza să se oprească și apoi să producă rezultatul? Pentru că altfel n-ar mai fi relație între cauză și efect, pentru că e un principiu al logicii budiste, că dacă două lucruri au o relație, ele trebuie să existe amândouă, simultan, nu? Care sunt cele două posibile cauze ale acestei relații? Hai că vă zic. E altă poveste asta. Poveste lungă. Deci două lucruri ca să aibă relație, ambele trebuie să fie în încăpere, în principiu. În aceeași încăpere. Și dacă unul din ele a dispărut, nu există încă pe discuție despre o relație între ele. Dar dacă zici că cauza încă e prezentă în momentul când apare rezultatul, atunci și asta e o problemă, nu? Și aici apare o problemă. Atunci ar fi o bucată din rezultat care există în momentul cauzei, înainte ca rezultatul să apară. Dacă se ating undeva, există o problemă. Dacă cauza s-a întâmplat în 2011 și rezultatul în 2012 și cumva se ating, unde s-au atins? La miezul nopții, pe 31 decembrie, au împărtășit 10 minute sau s-au întins cumva? Și dacă n-au niciodată contact, atunci orice ar putea cauza orice. Pentru că nu există un contact necesar între cauză și rezultat. Orice rezultat poate să iasă din orice cauză. Și asta e întregul argument. Și vezi aici o poză a unui iepuraș care iese din pălărie. Vreau să mă uit să văd dacă există undeva o poză, să ai un rezultat fără o cauză vizibilă. Și cam ăsta e sentimentul aici, că nu știm de unde a ieșit iepurele. Era în pălărie cu un moment înainte sau nu era? Cumva a răsărit din pălărie. Un fel de efect fără cauză. Un rezultat fără cauză. Asta înseamnă poza asta. Deci această primă opțiune este că
cauza a încetat și apoi a apărut rezultatul. Și cam așa simțim noi în mod instinctiv de cum cauza și efectul funcționează. Sunt de acord că cauza și efectul nu pot exista simultan pentru că se amestecă mult lucrurile, dar cum ar fi că cauza se oprește și apoi începe rezultatul? Putem afirma asta? Și el zice, ei bine, ai un rezultat fără cauză în momentul ăsta, în ceea ce nu e posibil. E ca și cum iepure care iese din pălărie. Eu eram inconfortabil la punctul ăsta și am avut o înțelegere profundă la care m-am gândit câteva zile. Nicăieri în cartea asta nu zice vreo opțiune. Doar e ca și când doar se plânge de soția și lui și nu face nicio acțiune, nicio strategie. Întreaga carte este despre ce nu sunt lucrurile. Chiar și versetul de deschidere zice, nu descrie opțiunile vacuității, care e interdependența. Niciodată nu merge acolo. Nicăieri în cartea asta nu oferă o explicație reală a semințelor mentale, proiecții, a faptului că lumea e creată din proiecții. Nu există nicio explicație în acest text rădăcină sau comentariu despre cum se creează lucrurile, cum ar fi explicația cu pixul. Și uneori e înfricoșător, incomod pentru cineva să o studieze. Pentru că el zice că nu e posibil ca cauza să se oprească și apoi rezultatul să apară și, de asemenea, nici să nu se oprească și rezultatul să iasă. Și apoi, prin sine, tot zice, lucrurile nu se întâmplă de la sine, prin sine, el tot prin sine, existente de sine, dar nu zice care sunt opțiunile. Nu zice cum ar fi ca ceva să pornească prin semințe mentale sau prin dependență. Doar zice ce nu sunt. Întreaga carte este despre ce nu sunt. E ca o zi proastă care se întâmplă și apoi zice la finalul cărții hai să ne uităm la înghețată, care e foarte importantă pentru mine. Uite poza. Este o poză extrem de importantă pentru întreaga viața ta. Cam așa, cauzele creează cu adevărat efectele. Nicăieri în întreaga carte nu ți se zice, doar zice ce nu este. Și el vrea să ne chinuim, vrea să gândim care ar fi cu adevărat ce se întâmplă. Și nu zice niciodată, nu ne zice, doar zice că nu e asta, nu e asta, nu e asta, nu e asta. Să vedeți, pur și simplu asta tot zice. Nu e niciun capitol care se cheamă siropul de ciocolată. Și hai să vedem. Înghețata albă reprezintă părțile a unui lucru, precum părțile unei mașini sau părțile unui pix. Uite, am aici un pix. Pixurile și blugii strânși nu prea se înțeleg bine. Nu pot să scot. Uite. Deci. Pixul de ieri nu a cauzat pixul de azi. Sau pixul din fabrică, care este cauza, nu a făcut pixul ăsta. Pixul ăsta nu este rezultatul a unei fabrici de pixuri. Atunci ce se întâmplă cu adevărat? Fie fabrica s-a închis și pixul a ieșit apoi, cam așa, cauza s-a stopat și pixul a ieșit, au stopat ziua de producție și a doua zi sau pixul a ieșit la finalul zilei și apoi toți s-au dus acasă. Au închis fabrica, asta e. Fabrica care a făcut pixul ăsta nu mai e. Poate fabrica de mâine va fi. Și altă posibilitate e că aceeași fabrică care a făcut pixul ăsta încă face același lucru care creează pix, în timp ce pixul e deja în mâna ta. Fabrica încă creează pixul după ce Gheșela l-a luat și scrie cu el. Asta e cealaltă posibilitate. Deci ce se întâmplă cu adevărat?
Ieri am avut o mică petrecere cu înghețată, cu gelată, cu vanila, cu smeură și gândește-te la asta ca fiind părțile unui pix. Iată, asta e o cupă de înghețată, de smeură, iată aici o cupă de vanila și le pui într-o castronel și apoi torni suc de ciocolată pe ele. Și cam așa se creăm noi lumea. E jumatea pixului, jumatea superioară, sunt acolo când intrăm în cameră. Și apoi, mintea noastră vede aceste două bucăți și apoi sămânță se deschide în mintea mea și o poză iese. Eu îi zic o imagine luminoasă, pentru că în ziua în care vei vedea imaginele cum ies din mintea ta, ele vor arăta precum imagini de neon luminoase, strălucitoare. Sunt în mod artificial strălucitoare. Imaginea unui pix nu arată așa. Când o sămânță mentală de pix se deschide, ce iese din mintea ta este o imagine imposibil de bine definită cu aspect de neon și chiar dă o senzație, acea imagine, chiar ai senzația că undeva din frunte îți zboară acea imagine și se așează pe obiecte, pe bucățile unui obiect și le unifică într-o definiție. Și câinele are o imagine diferită care iese din semințele lui karmice, ai sămânța unei jucării de mestecat și se așează pe aceleași două bucăți de înghețată și le îmbracă. Și apoi devine... Ce devine? Fudge. Nu știu, cred că e un fel de mâncare de câine. E un fel de haină. Obișnuiam să pun o altă... Aveam altă poză în trecut, dar acum îmi place mai mult asta, când chiar să vezi cum se întâmplă acel proces, să fie un fel de... să semene ca și un sos de ciocolată cum e turnat peste o înghețată. Când o să vezi tu însuți în final care asta se întâmplă după câteva ore după ce vezi vacuitatea în direct. Vei vedea mintea ta cum creează aceste imagini. Deci asta se întâmplă. E o cauză care e o sămânță, e un rezultat care e un copac și o relație între ele este o creație artificială a semințelor tale mentale. Și acea relație cauză-efect este siropul de ciocolată și cele două cupe de înghețată este sămânța și copacul. Ce îl deranjează pe Nagarjuna că fără acest sirop de ciocolată nu ar putea fi o relație între ele. Pentru că dacă atingi undeva și dacă atingi o parte, acea parte fie se ating, fie nu se ating. Dacă se ating, atunci e al treilea lucru care se întâmplă. Dacă nu se ating, care e cauza și efectul? Pentru că nu se întâlnesc niciodată. Și punctul culminant e că sămânța ta mentală aruncă ca un fel de forme de parașută care îmbracă atât cauza și efectul și mintea ta creează efectul de cauză-efect, iluzia unei cauze-efect. Deci asta se întâmplă cu adevărat. Și nu cred că să zică vreodată în cartea asta. M-am gândit să o zic aici, pentru că te frustrezi. Punctul culminant mereu e același, că cauza nu poate atinge rezultatul, pentru că atunci ar fi un punct de contact în care rezultatul există cumva în trecut. Și nu se pot, de asemenea, să fie separate, pentru că acea sămânță ar putea cauza, nu știu, o pizza sau inflația sau lucruri ciudate care nu au legătură cu ea. Dar nu pot fi conectate pentru că ar trebui să existe simultan. Și dacă sunt conectate printr-o relație, atunci o bucată din una trebuie să fie în trecut sau cealaltă în viitor și e frustrant și nimeni nu zice și el pur și simplu continuă și e frustrant. Da, deci răspunsul este că mintea ta creează conexiunea între cauză și efect. Mintea ta vede o conexiune unde altcineva n-ar vedea, poate, acea conexiune. Pentru ei, conexiunea ar putea fi diferită. Ok?
Și un lucru fain ăsta. Punctul culminant este că asta e dovada că trebuie să fii bun cu oamenii. Apropo, dacă cineva îți explică vacuitatea cauzei și efectului și nu vorbește despre a fi bun cu alți oameni, eu nu cred că ei înțeleg. Nu cred că înțeleg ce vorbesc. Dacă nu vorbesc de moralitate în 3 minute după ce explică, nu cred că înțeleg. Pentru că întrebarea naturală a oricărei ființe umane ar fi că îmi plac cele 2 bucăți de înghețată cu sos. Deci cum le obțin? Cum le fac să se întâmple, să vină? Și dacă cauza și efectul, înghețata, cauză-efect și sosul de pe ea e corectă, atunci, înțelegând-o, următoarea întrebare pe care trebuie să mă întreb, cum creez sosul perfect pentru a obține $1.000.000 sau să încetez să mai lucrez așa din greu, ok? Cum pot avea grijă de lucrurile astea? Și dacă nu pui întrebarea asta, atunci sunt suspicios că nu înțelegi ideea. Că dacă semințele mele karmice creează sosul care combine cauza și efectul, cum pot crea mai mult sos pentru bani sau pentru iubire sau pentru sănătate bună? Ok? Sau toate lucrurile bune. Nu? Ok. Deci o să revin la sosul de ciocolată din când în când, în următoarele lecții, doar să-ți reamintesc cum se întâmplă cu adevărat. Pentru că atunci când discutăm 7 opțiuni nasoale despre cum cauza-efectul se întâmplă, trebuie să ne amintim, să nu uităm de sosul de ciocolată. Nu putem vorbi despre karma. Nu putem vorbi de lucruri care vin de la mine. Când vorbim de lucruri existente prin sine, vorbim despre lucruri independente de imaginea mea care le proiectează luminoasă. Și trebuie să ții minte că toate aceste 7 opțiuni sunt existente prin sine. El tot continuă să repete lucrul ăsta. Și începi la un moment dat să nu-ți mai dai seama că el tot repetă, dar trebuie să spui asta. Trebuie să o spui. Astea sunt 7 opțiuni nasoale pentru că toate implică cauză-efect care vine din ea însăși, spre tine. Existentă prin sine. Deci nu uita de siropul de ciocolată. Eu nu uit de el. Ok. O să vă mai dau câteva cuvinte în sanscrită ce cred că vă vor ajuta. Încerc să le limitez la undeva la 20 ca să nu te copleșesc și nu vreau nici să-ți dau vreun cuvânt pe care nu o să-l mai vezi niciodată, ci doar pe cele mai importante, care sunt un fel de unelte pe care trebuie să le deții. Un cuvânt despre care vreau să vorbesc acum e Sangati, Hlenchik Chepa în tibetană. Hlenchik Chepa înseamnă să iei contact. Hlenchik în același timp și în același loc. Deci e acel moment crucial când cauza și rezultatul ar trebui să aibă contact, să ia contact. Ca sămânța și copacul, există un punct mic, minuscul de contact pe care un matematician ar spune că este un punct singular, fără lățime, fără un punct teoretic, punct de contact. Deci asta e Hlenchik Chepa. Se ating undeva, sămânța atinge copacul. Și Samgati din Gati, Parasamgati din Sutra Inimii. Vă amintiți? Go. Adică a merge. A venit în cuvântul go în engleză, e simplu. Gam e rădăcina completă. Și gam, dacă e un alt cuvânt, e dărștva, care se traduce văzut, seen. Să discutăm pe măsură ce menționez cu sensul de anticipare sau potențial a unui rezultat. Dacă nu ești confortabil cu rezultatul care se stopează și cauza care începe,
Ai fi mai confortabil cu zicala cauza anticipează rezultatul sau rezultatul este anticipat de către cauză? Asta te face mai confortabil? O să discute despre posibilitățile astea. Nu zice cuvântul anticipare, ci că zice de rezultat că e în interiorul cauzei. E cumva cauza anticipează rezultatul și rezultatul e puțin mai departe de a fi atins, dar totuși e acolo. Nu e acolo încă, dar e cumva în interiorul, ca și potențial în interiorul cauzei. Place rădăcina asta indo-europeană, e Dirk, nu Dork. Dirk înseamnă a vedea în indo-europeană. Și de la aici vine și dragon, care dragonul înseamnă cel cu ochiul răutăcios sau rău? Cel cu ochiul. Când am făcut eu retreat-ul de 3 ani, eram curios dacă avea legătură, mă rog, în ceva legat de ochi și dragon. Ultimul cuvânt pe care vreau să vi-l zic e shunya, tong. Înseamnă că este gol de ceva instrumental. Adică acest tăbatistă este goală de muci. Adică încercam să mă folosesc de asta ca să înțelegeți. În engleză se zice că este gol de. Deci acest bătistă e proaspătă și nu are nimic pe ea. Dar în limbile asiatice, tibetană, sanscrită, trebuie să folosești instrumentalul de ceva, adică e gol de ceva. Nu zici gol a ceva, ci gol de ceva. Adică e gol de mucișori, nu gol la mucișori sau golul mucișori, ci gol de mucișori. Problema aici să folosească tong cu două sensuri. Am căutat și n-am reușit să găsesc ceva echivalent. Să folosească cuvântul gol, empty, în două sensuri și cumva trișează. Și să vedem de ce. Pe de o parte zice că cauza nu poate fi goală de rezultat, pentru că un rezultat gol ar fi precum o floare care răsare în aer, fără rădăcini, fără pământ, fără apă, fără nimic. Deci el o folosește așa, gol în spațiu și o să alterneze între două tipuri de gol. Când zici tongpa sau tongpani, te referi la acel vid sau vacuitate sau a fi gol de existență proprie. Dacă îmi zici aici shunya, nu shunya ta, nu emptiness, nu vacuitate, ci doar gol. Când zici gol, nu prea e limpede la ce se referă. Poate fi minte goală, ceașcă goală, poate fi gol de existență proprie. Nu știi doar zic să fii puțin conștient că shunya în ea însăși, cuvântul ăsta e puțin ambigu. Trebuie să mai ai ceva care să te ajute să înțelegi. Și apoi, toate vocalele sanscrite au 3 grade de accentuare. EU se schimbă de obicei în EV, ca și combinație în EV. În limbile străvechi, shu se transformă în cave.
s-a transformat din S, volt, safe, înflătură, hole, gaură, vine tot din această rădăcină. Escavat, biserică vine de aici, pentru că biserica originală era văzută ca a fi goală în interior. Bisericile erau văzute ca locuri unde aerul se expandează. Ceva de genul. Puterea se expandează în interior. Aceste cuvinte să ne fie de folos. Le zic din nou. Sangati, adică există mereu o întâlnire între cele două. Dărștva, putem să vedem sau să anticipăm rezultatul care vine chiar și în momentul cauzei. Și șunia, când zicem cauza și rezultatul sunt goale, ăsta e cuvântul cu care ne referim la goale, de ceva. Mergem acum prin 7 combinații de posibilități și acum e a doua. Rezultatul, multe din posibilități sunt întrebări. Este asta sau asta la altă? Deci posibilitatea numărul 2 este rezultatul declanșat în interiorul cauzei sau nu? Este rezultatul declanșat în interiorul cauzei? În în vederea cauzei, adică prezența cauzei, cauza e încă prezentă când rezultatul a ajuns, când a răsărit. Este cauza în stare să vadă rezultatul? Poate rezultatul, într-un fel, poate fi anticipat de către cauză? Și iată argumentele lui. El zice, ambele sunt greșite. Nici rezultatul nu e văzut de cauză sau nu e nici nevăzut de cauză. Nu e că cauza poate anticipa rezultatul, pentru că atunci când discuți despre a vedea ceva, cel ce vezi, acel lucru trebuie să fie deja în existență. Când vorbești de a vedea ceva, dacă vezi acel ceva, el trebuie să fie deja în existență, chiar și ca potențial. Trebuie să fie venit în existență ca și rezultat potențial. N-ar fi niciun scop ca lucrul se întâmple din nou. Dacă lucrul poate fi anticipat și poți să vezi rezultatul într-un viitor posibil, probabil, care e probabil, într-un fel, ai făcut deja contact cu acel rezultat și n-ar mai fi niciun motiv ca el să crească din nou, ca să fie un alt rezultat care se întâmplă. Dacă rezultatul nu s-a întâmplat, nu îl poți anticipa, nu îl poți vedea. Dacă nu a avut nicio existență, un status de existență, atunci n-ai putea să-l vezi. Dacă ai putea să-l vezi, atunci el are un status de existență și nu e niciun motiv să se întâmple a doua oară. Să apară a doua oară. Acum, dacă zici că ai văzut un potențial rezultat, dacă îmi zici că am văzut rezultatul în interiorul, și el zice că dacă rezultatul este atât de solid, rezultatul care vine e atât de solid, atunci nu e niciun motiv ca cauza să mai lucreze din greu ca să-l creeze. Deci, cauza ar trebui să aplice la șomaj, să ceară șomaj. Că nu ar mai trebui, munca ei ar fi fost gata, ar fi fost concediată că munca ei deja s-a îndeplinit. Dar, dacă zici că cauza nu poate anticipa rezultatul, nu poate să vadă rezultatul că vine, dacă nu e necesar să fii în stare să vezi un potențial rezultat în momentul cauzei și dacă nu e posibil, atunci are sens ca toate rezultatele posibile să fie posibile dintr-o singură cauză. Nu e motiv ca unul să fie mai probabil ca altul. Dacă un rezultat nu e mai probabil ca altul, n-ar avea sens ca o cauză să declanșeze orice alt rezultat. Dacă nu există o probabilitate de rezultat similar, pentru că nu-l poți anticipa, nu-l poți vedea și nu are un status existențial.
Ok. Avem și o poză aici. Iată. El zice că toate rezultate posibile ar fi declanșate de o singură cauză. Dacă nu poți anticipa un rezultat particular de la o cauză particulară, atunci toate rezultatele posibile ar putea rezulta dintr-o singură cauză. Dacă nu era altă probabilitate ca alt rezultat să se întâmple mai repede ca altul, atunci o singură sămânță slabă ar crea un întreg câmp de roade, pentru că nu e mai multă probabilitate să creeze mai mult o grămadă decât alta. Adică șansele ar fi anulate. Dacă nu ar exista un fel de rezultat mai prezent în cauză, adică probabilitatea e să întâmple toate lucrurile dintr-o singură cauză. Și probabilitatea ca unul se întâmple e 0%, pentru că nu-l poți anticipa, pentru că nu are niciun fel de existență, nici măcar ca potențial. Pentru că nu e o relație între cauză și rezultat. Sunt separate complet. Nu se țin de mână nicăieri. Ok? Bun. Apropo, iată aici ceva. Scuze, am alergii. Era în loc? Iată aici o cauză rară, o situație rară. Tu ce crezi? Și m-am plâns că nu a zis de înghețat. Are poziția noastră, dacă vrei să știi, e aceea că cauza nu creează un rezultat care este anticipat. Dar, totuși, asta nu contradice să zici că nu ar putea crea o cauză prin ea însăși. Poți crea rezultatul? Nu. Asta înseamnă că cauza trebuie să creeze un rezultat prin el însuși? Nu nici asta. Nu e contradictoriu să zic că cauza nu are natură proprie dacă nu anticipează un rezultat. Să repet. Dacă dacă partea noastră zice că nu există anticiparea unui rezultat particular de o cauză particulară, asta nu contrazice să zicem că cauza nu duce automat la un anumit rezultat. Și asta nu ne ajută. Merge mai departe. Și asta e doar Cioni Lama, e puțin drăguț cu noi, dar Nagarjuna nu mai zice nimic aici. Mai ascultați înregistrarea de 3 ori. Opțiunea numărul 3 din cele 7. Rezultatul e declanșat de contactul cu cauza. Hai să examinăm dacă, da sau nu, rezultatul e declanșat prin contact între cauză și rezultat. Da sau nu? Aici o să examinăm. Și mai lung aici, sunt 4 versete în sanscrită, ceea ce e neobișnuit de lung. Sunt multe opțiuni aici. Să începem cu, apropo, una din liniile din tibetană lipsește, ceea ce face și mai interesant. Și am fost să o caut din Tengyur, datorită faptului că avem ALL-ul, care a introdus întreaga Tengyur, pe care am acoperit-o. E singura Tengyur în afara Tibetului, singura din India, pe care ALL a fost a scos prima Tengyur din Tibet, moștenirea asiatică, ALL, și a fost chiar o aventură. Trebuie să o povestim o dată. Ok, hai că vă zic, că mai avem câteva minute. Eu, în primerie în Est-Tibet, pot să vorbesc despre acele gărzi în timpul gărzile roșii. A trebuit să ardă acea bibliotecă și era un
călugăr care a încercat să protejeze biblioteca. Era ca o armată contra el. Și și-a scos hainele și s-a dus, a luat un topor și dansa lângă porțile bibliotecii. Zicea, cine vine îi tai capul, așa zicea. Și asta e o poveste. Și a zis, ce cu tine? Vrem să dăm foc, dar e un nebun care ne amenință că ne taie capul. Și, na, e în pielea goală și cu toporul în mână, e ciudat. Ce să facem? Să-l împușcăm? Nu, lasă, că o ardem mai târziu. Nu vă bateți capul. Și a uitat să mai ardă. Nu s-a mai întors. Deci acele cărți din 1700, anul 1700, 210.000 ori 2, deci jumătate de milion de plăcuțe inscripționate. Deci erau și față verso. Uneori se încurcă spatele cu fața, dar mă rog, și cele din spate n-au numerotare, dar oricum, jumătate de foițe de astea au supraviețuite și nu s-au printat copii timp de 30 de ani de la cele plăcuțe din 1700. Și moștenirea asiatică le-a recuperat prin mai multe ocazii, metode. Am plătit mulți bani în diferite conturi nespecificate și am așteptat timp de 2 ani. Și apoi au venit 210 volume, sunt de neprețuit. Și apoi echipa lui John Brady a început să le introducă 410.000 de... Nu, 140.000 de pagini pe care le-au finalizat. Și de acolo le avem. Și de asta eu pot să corectez o linie care a fost greșită când citim textele astea. E super, JB, bravo, să-l aplaudăm. Poveste faină. Apropo, hai să continuăm în lecția următoare. La ce opțiune suntem? La opțiunea numărul 3. Încă mai avem. Aceste opțiuni, apropo, sunt lungi și când devii impacientat, iau mai încet cu textul ăsta. Și când crezi că ar trebui să o luăm mai rapid, ăla e momentul dacă vrei să fii cu adevărat un yogi, cu scop te încetinești, voit te încetinești și mesteci cu plăcere, cu șamata, le mesteci cu bucurie. Deci ne revedem în lecția următoare.